Ce tip de slujbe de vânzări au o rată mare de eșec? De ce trebuie să le eviți și cum să le identifici atunci când aplici la o slujbă nouă? Aceasta este povestea Ioanei. În anul 2019, o companie de distribuție farmaceutice hotărâse să înființeze un departament de vânzări interne. Și pentru asta a angajat-o pe Ioana să creeze acest departament, să creeze proceduri, să creeze reguli, să găsească softul potrivit de tip CRM, să angajeze oameni, să antreneze, să formeze un departament performant și, să obțină profit. Asta a fost la începutul anului 2019. S-a dus acolo și în 3 luni a pus totul la cale. Deci de la organizarea spațiului, software, proceduri, recrutare, până la recrutarea propriu-zisă. Ei bine, în ziua în care așteptau noi angajați să vină să semneze contractele, în moment în care cele 3 nou angajate își dăduseră demisia de la fostele locuri de muncă, a fost înștiințată că compania renunță la inițiativă, nu va mai forma niciun departament intern, nu va angaja cele 3 persoane și mai mult îi termină și ei contractul de angajare. De ce s-a întâmplat asta? Compania nu a luat decizia în cunoștință de cauză. Nu a discutat cu departamentele de vânzări și în momentul în care a vrut să retragă conturile mici de la vânzătorii pe care avea, aceștia s-au revoltat. Nu s-a gândit că targeturile lor ar trebui să scadă de moment ce li se ia în teritoriul de vânzare. Nu s-a gândit la relațiile noului departament cu departamentele existente. Și în fine, confruntat cu revolta celor care erau deja angajați și cu numeroasele probleme pe care ar fi trebuit să le rezolve înainte să dea drumul la departament, managementul a hotărât să anuleze inițiativa. Ăsta este un gen de slujbă riscantă. Deci slujbele riscante sunt slujbe de genul acesta. Facem un departament nou care n-a existat și nu prea avem idee cum ar trebui să funcționeze. Sau luăm un produs existent și mergem cu el pe o piață pe care n-a mai fost niciodată, doar pentru că ne imaginăm noi că va fi foarte bine primit pe piață. Și ce să vezi, angajăm un vânzător pentru asta, el se duce pe piața respectivă, constată că produsul e complet nepotrivit, avem așteptări complet nerealiste de la el, noi nu vrem să facem nicio schimbare în produsul nostru și atunci îl dăm afară pe vânzător că e incompetent. Ăsta e alt gen de slujbă riscantă. Alt gen de slujbă riscantă. Deci am discutat despre produs existent, piață nouă. Există și varianta piață veche, produs nou. Avem o piață pe care activăm, o cunoaștem foarte bine, ne imaginăm că o cunoaștem atât de bine încât putem introduce noi produse și aducem un produs care e complet nou pentru noi. Da, ne cunoaștem piața, am auzit de la clienți cerințe pentru acest produs. Dar fiindcă noi nu avem experiență cu produsul respectiv, n-am făcut o analiză riguroasă și nu ne dăm seama că produsul pe care vrem să-l introducem pe piață, care nu e al nostru, l-am cumpărat din altă parte, de fapt este nepotrivit. Angajăm un vânzător pentru asta și el își rupe gâtul. Rezultat, dăm afară vânzătorul. Alt gen de slujbă riscantă. Și ultimul gen de slujbă riscantă, foarte riscantă, cea mai riscantă dintre toate, este mergem pe o piață pe care nu o cunoaștem cu un produs nou. Deci nu cunoaștem nici piața, nu avem idee nici despre produs. Potențialul de eșec este cu atât mai mare. Cum facem să evităm acest tip de joburi? Vă spun asta pentru că eu am multă experiență în genul ăsta de joburi, am pornit departamente noi, în general cu succes, dar au existat și eșecuri. Chiar în caz de succes, în general așteptările managementului sunt exagerate ca timp de execuție, buget necesar, efort organizațional și rezultate așteptate. Deci nu e genul de job ușor și nu e genul pe care să-l preferăm. Cel mai bun job este un job care există. Cum îți dai seama din etapa interviului? Trebuie să citești cu atenție anunțul de angajare. Uneori e transparent că e un post nou înființat. Alteori e un spaghetti cu de toate pentru toți, indicație că firma nu prea știe încă ce face. Pe urmă sunt întrebările la interviu cu recrutorul sau cu șeful direct, dacă ajunge acolo, sau când ajunge acolo la interviu cu șeful direct. Gen de întrebări. Este un singur post în organigrama dumneavoastră sau voi mai avea colegi cu exact aceleași atribuții? Înlocuiesc pe cineva sau e un post nou creat? Vă rog să-mi descrieți o zi tipică de muncă a cuiva care îndeplinește acest post. Ce experiență ați avut cu predecesorul? Și-a făcut targetul de vânzări? A fost un succes? Cât aș putea câștiga pe acest post? La răspunsul fix plus variabil până la X euro lunar, întrebi: cât fac în medie cei care ocupă acest post acum? Sau, care a fost media obținută de predecesorul meu? Pot să văd o fișă de post pentru această poziție? Care sunt relațiile ierarhice? Cui mă subordonez, cu cine colaborez? Dacă e o poziție nouă, se vor bâlbâi, iar răspunsul va fi compus pe loc.
Dacă e o poziție existentă, răspunsul va fi imediat. Acestea sunt doar niște exemple, puteți îmbunătăți. Dacă e o poziție nou creată, nu înseamnă că trebuie respinsă imediat, dar vei vrea să vezi că e o decizie serioasă și fundamentată, că vei avea timp, resurse și sprijin ca să reușești. Vei cere mai mulți bani pentru că riscul e mai mare. Asta e, sper că aceste sfaturi vă vor fi de folos ca să evitați acele joburi cu potențial mare de eșec și cu potențial mare de frustrare. Acestea fiind spuse, dacă nu v-ați abonat la canalul meu, ar fi bine să o faceți acum pentru că filmul acesta se termină aici.